Trecea un om, de Elena Farago. Trecea un om pe drum aseară, trecea cântând încet pe drum. Știu eu, poate cânta să-i pară drumul mai scurt, ori poate cum. Era așa frumos aseară. Poate cânta ca să nu-l doară că-i singur numai el pe drum. Trecea și eu eram la poartă și și-a văzut de drumul lui. Dar ce mi-o fi venit deodată de am oftat? Nu-i știi să spui. Și nu-mi venea să plec din poartă și parcă un dor de viața toată m-a prins privind pe urma lui. Așa ne-o fi la fiecare, că stăm în poartă și nu știm, pe călător măcar de-l doare ceva și de ne pomenim oftând. Pe semne fiecare ne-om fi simțind departe tare de un drum pe care am vrea să fim.